Tot mai sughiți? Asta nu e bine. O să-ți fie dor de familie? Să-mi fie dor de familie? De ce? Adică încă n-ai aflat despre insula Sughițului? E un loc secret din mijlocul Oceanului Pacific. Fără sau apă sau internet. Și dacă nu te oprești din Sughița, ești trimis acolo să spărgi firme pe vecie. Părinții sunt în stare de așa ceva? Sigur, adică tot acest... Inul sau așa ceva? Trebuie să mă ajut să opresc sughițurile, nu? Încă mai sughiți? Ciudat, învisul oamenilor pe leagăn ajută de obicei. Aproape am terminat de făcut grămadă de frunze. Acum le pun pe ultimele. Yay! Grozavă săritură! Oh, n-a mers! Ciudat! Să încercăm altceva! Nu atâta! Nici să-ți fac eu proiectul! Ha, cred că asta chiar e un caz grav. Să faci treaba al cuiva de obicei provocă relaxarea mușchilor Sughi Maximus. Oh, știu, mai puneți clipici. Ce? O să ajut! Și ce e așa greșit să profit și eu de pe urma ei? Cip-cirip, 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 cip-cirip. De ce să mănânci acasă când poți mânca direct din gura restaurantului? A fost mai mult decât aveam nevoie. Puțin mai repede. Așa, mai repede. Oricum, au venit după mine, așa că le mai vedem. Pricep, a venit mama ta! Mulțumesc, prietene. Mâncarea i-a devenit pentru toată lumea. Toate magazinele. E gratis, nu mă trebuie să dai bani. Cu plăcere. A devenit gratis. Ușor. Nu există insula Sughițului, dar... A devenit gratis. Totul. Au! Lăsați-mă în pace! Wow, ce mare e pasărea! Bine a devenit tot apatul de ei. Am nevoie de suc! Am mâncat! Dar totul e făcut, dar închis. Pa. Primesc un suc! Am avut o singură cutie. Aș vrea să fi știut asta de dimineață sau... Omul va prinde drumul pe tine. Probabil că nu, dar e amuzant să vezi cum încearcă. Rămâi cu noi pentru sushi. Să pășim în lumea râsului fără sfârșit. Urmează Râs în hohote cu Cartoon Network. Urmărește noul serial Lumea Looney Tunes. Looney Tunes vine la tine pe ecran la Cartoon Network. Și de data aceasta sunt mai zgomotoși, sunt mai amuzanți și sunt mai looney. Acum mă duc cu cărți. Personajele tale
Acum mă duc cu o cartică. Cât e de atunci? Iar să mă văd. Deteriorat, fragil, bine casante și vârfuri despicate, 5 probleme, o soluție. noul NSF Total Repair 5, formula cu până la 10% concentrat reparator cu cheratina XS. Părul deteriorat este 100% reparat înapoi la starea lui naturală. Noul NSF Total Repair 5 de la L'Oréal Paris. Pentru că meriți. Încearcă noul E de atunci. detergent Cocolino Care. Viață lungă hainelor tale. Intumate? Nu asculta de creșteți. Am întârziat la întâlnire Frumos și până la 100%. cu o cartică. Am întârziat cu o cartică. Stai așa. Multi-efect plus, adică are mulți și vitamine și minerale. Dacă luat Multi-Efect Plus are o formulă multicomplex 5 și îmbogățită cu vitamine și minerale. La Galop, Facem la dreapta, la stânga. Prin tehnologia Equality folosită de A dreapta iar, a stânga iar, a dreapta iar, transformă păsările într-unul mai des, mai mult. a înainte, Nevastă-ți spălate care nu s-a curat. Acum ele pot a dreapta, adaugă perlele parfumate de Nora Slavă Băs la fiecare spălare și bucură-te de perspectiva uimitoare care durează săptămâni întregi. respirație urât-mirositoare. Aceasta poate a tata cartică. sau igiena orală neadecvată. La Calut Flora combate bacteriile ce cauzează respirația urât-mirositoare. La La Calut, peste 90 de ani de experiență în medicina orală. Head Shoulders prezintă un gel de duș și șampon 3-in-1 pentru păr, față și corp. Fresh din cap până în picioare, noul Head Shoulders 3-in-1. de câte ori să le mai spăl? Ce s-a întâmplat? Miroase și tu. Cum să dormă mama ta așa ceva? Mirosurile neplăcute sunt create probabil de mașina ta de spălat. Apa murdară strânsă poate fi cauza și se adună până la 1 litru. Pentru a evita asta, folosește corpul trecut la fiecare spălare. Agenții activi previn mirosurile, iar mașina e mereu curată. Încercați Calgon Hygiene Plus, produsul anticalcar care Nu, elimină 99% dintre bacteriile din mașina de spălat. În zilele noastre toate scutecele absorb bine, dar conținutul nu ar trebui să se acumuleze în felul acesta. Ce au cerut mămicile am inventat noi. Prin tehnologia Equality folosită de Comfy Premium, conținutul este distribuit în mod egal în scutec, prevenindu-se atât scurgerea lui, cât și fenomenul de pulbere. Scutecele Comfy Premium, făcute de mămici. Pantene Miracle Strong and Low cu bambus și biotină. Cartineța. Verdict trăiește transformarea Pantene în gama Pantene Novel Miracle. Nu te-a Noul Oral de Aio are micropulsații și un capăt de veriaș rotund inspirat de medicii stomatologi pentru o curățare wow. Oral B. Pentru o curățenie rapidă e frustrant când scoți aspiratorul. Și să ștergi praful nu e ușor. Așa că acum folosim pământul Și mopul de la Swiffer. fibrele pufoase captează praful dintr-o mișcare. Te-am prins? Iar lavetele texturate pentru modele rețin murdăria, praful și părul. Swiffer e neașteptat cât de ușor faci curat. Masca Wow! Fă cunoștință cu Fairy Extra Plus. Datorită formulei sale puternice, Fairy Extra Plus elimină grăsimea dificilă în mai multă formă. Alege Fairy Extra Plus cu până la 50% mai rapid de eliminarea grăsimii dificile. Colegii mei au sesizat? Colegii meu au observat. E cartica mea. E absolut minunată! De ce atât de multe femei au trecut la apa micelară Garnier? O recomand pentru demachiere. Curățătorul încălzează pielea sensibilă. Fă schimbarea! Alege apa micelară cu 9 din 10 review de 5 stele pe EMA.
tare. Pregătește-te să râzi cu Bob! Acum urmează Râs în Hohodecul de Vânătoare. Am lăcat de calitate. Tom și Jerry se Vino cu mine. în gaură. Vino cu mine. Vino cu mine, Catico. A plecat. Ia matina tata aici. Grăsime. Mai e 2 minute. Dai că fac o toamă la injecție. Ai zis tata acaba? Păi termină acum din minute. A senior role, he will no longer be able to represent the Queen, and it sounds Vezi că nu e nimic? 150 de veterani din armata britanică i-au cerut în Dacă mai e o printre o terene. Eu am dat pe antena 1. To have
Nu, pe foarte bine. Eu am dat pe PTB 2. Eu am dat pe PTB de 2. Cum ai zis? A respins cererea de anulare a 3. Am dat pe PTB 3. Nu e. sexuală pe vremea când avea 17 ani. Nu e. Au susținut că procesul ar fi trebuit să fie respins pentru că femeia Un produs Sandoz. Dacă simptomele se agravează după 4-5 zile, adresați-vă medicului. Acesta este un medicament. cu pricepere și puțină magie. Timp uimitor. Way from all these allegations. What the best că nu e? Să răspundă în fața instanței pentru acuzațiile care îi se aduc. Oamenii sunt mai Best că nu e? Păi lasă, dă ca lumea, nu mă păcăli pe mine. Am dat! Am dat! Mama, am dat! Bine, lasă acolo. Extremely anxious for her and hope that this isn't putting too much strain on her. I think she'll probably rise above the whole thing. Fortunately, in her son, in Prince Charles, and more particularly in Prince William, she's got the succession looks reasonably assured. S-a retras din viața publică încă din noiembrie 2019. Al treilea născut al reginei Elisabeta a II a făcut parte din anturajul miliardarului american Jeffrey Epstein, alături de nume precum Bill Clinton ori Donald Trump. Arestat pentru trafic de minore, Epstein s-a sinucis în celulă în 2019. Usu ne spune dacă se încălzește în curând. Bună seara. Mi-e și frică să te întreb. Bună seara. Diana, nu, dar s-a încălzit deja de azi. Da, și vremea e mai caldă decât ar fi normal să fie. Adică o să avem temperaturi mai ridicate decât normalul, dar vântul bate cam nervos, agită atmosfera, au fost emise noi avertizări de vânt puternic până mâine dimineață, cod portocaliu în zonele înalte de munte din meridional și Carpații de Curbură. Rafalele vântului pot să treacă de 140 de km/h. Până mâine seară, cod galben pe zona Moldovei, vedem, și aici vântul poate să ajungă pe la 80 de km/h. În Europa o să ningă pe partea vestică a peninsulei Scandinave. Rusia de asemenea va avea niște norări și pe partea nord-vestică, pe zona centrală, și pe aici vor fi puține precipitații. În rest, vremea e frumoasă pe sud, pe centru, pe sud-vest, e ceva mai bine. Ceață dimineața în partea vestică a continentului. La noi în țară, la noaptea, fac ceva ninsori slabe pe partea nordică și pe zonele centrale, iar în Moldova avem un pic de lapuriță. Vântul suflă cu putere la munte, de asemenea în Moldova, intensități va avea vântul și în sud și în centru, minimele ajung la minus 5 grade în zona de presionare și vor fi 3 grade cu plus în sud-vest. Mâine se face mai cald decât ar fi normal în majoritatea zonelor, avem o zi destul de frumoasă, însorită, doar în centru și pe la munte pot să mai apară câteva fulguiele. Așa, vântul însă continuă să agite atmosfera în sud, în est și în zona centrală. Pe crestele munților vântul cu 90-110 km/h, în Moldova poate să ajungă la 80 de km/h, maximele pleacă de la 0 grade în zona de presionare și vor ajunge la 9 grade prin sudul țării. La București, la noapte, o să fie niște condiții de ceață, minima ajunge pe la minus 2 grade, oricum mai bine față de minus 6, minus 8. Mâine avem vreme frumoasă, mai cald decât astăzi, un pic de vânt, 9 grade după prânz. La munte se răcește, vin câțiva fulgi de zăpadă, în special în masivele estice. În zona înaltă din meridional și oriental, vântul bate tare, nervos, Nu mai am viteze de bani. 90, 110 și peste 110 de km/h, va spulbera zăpada Nu mai am bani. troieni. Avem 1 Nu grad mai sus la am stradele male și minus 10 în cealaltă. Deocamdată atât, ne revedem la știrile de la ora 19. La revedere! Mulțumim, Busu.
și domnilor, acestea au fost știrile după amiezii. Nu pierdeți știrile de la ora 19 cu Andreesca. Să avem o seară frumoasă pe curent. Nu mai e bun. În decor ambiental cu un zâmbet natural, intră în scenă jovial, deliciosul de Cabral. Mamă, mamă! Hei! Bună ziua și bine v-am găsit la acest sport Românii! Hei! Dani, Hei! Dacă e până la babă. Vreau să vă întreb, știți care este cea mai mare piramidă din lume? Aud? Cheops, foarte bine. Altă variantă. Deci? Bine, ok. În ce țară e? Foarte bine. Foarte bine. Cea mai mare, de fapt, marea piramidă din Cholula. Așa? Este cea mai mare piramidă din lume. A fost construită timp de 1200 de ani, cam cât ne ia noi să facem autostradă. Și a fost finalizată pe la 800 și ceva. Este dedicată zeului șarpe cu pene, Quetzalcoatl. Asta e că am vrut să vă povestesc, dar sigur după aia râdeți de mine, dar în sfârșit. Se numește Tlacio. Are că e numele ăsta. Tlachico. Mă lăsați să apelez la telefon? Da? Stați că vă arăt eu, că bag în telefon. Stai cum să zic că mexicanii, stai. Eram se scrie T-L-A, puteți să încercați și voi acasă. T-L-A C-U-I C-U-A-M T-E-P-E-T-L Ia. Acum a venit. Întreabă. Nimic. Asta a fost foarte rău. Ia să încercăm iar. Deci, glacial de pe hel. Ceva de genul. Asta e, de mică. Ce-am cerut de răspunsurile favorite să puteți pe ecran și dacă pot, dacă vă punte pe glacial de pe hel. Ia, ziceți și voi. Cine vine? Glacial de pe hel este piramida. Șarpele cu pene este Quetzalcoatl. Și bine ați venit. Bună ziua! Familia Barbu din București este condusă de Ionuț. Ionuț este manager de magazin, iar în tinerețe a jucat fotbal la juniori. Acum este microbist în Peruza Sud la FCSB, iar când nu-l vede nimeni, fuge în apropierea Bucureștiului să dea la pește. Dă singur că nu prinde niciodată nimic. Nu suportă zgomotul sirenelor și urăște din tot sufletul mazărea. În schimb... De ce stai așa, băiat? Că mă știi? Nu știi, e așa, nu știa cum să... Hai, s-a făcut omul, are o criză. Adoră să doarmă în cort pe munte unde s-a și întâlnit cu ursul. Ursul încă plânge. Nu mai trăiește. Aoleu, ursul. Cu cine a fost de mult și era de mult, nu vă speriați. Da, de bătrânețe s-a dus săracul. Cu cine ai venit? Minunata, extraordinară, iubita mea, soție, Vera. Etic Martina. Mamă! Așa se face. Aia e, Etic asta e. Martina. Da, de la comnată încolo ducă-se. Vasie, ce mai... Mai sunt niște oameni în stânga mea, ce nu-ți fi să rămână. Bună! Etic Martina. Iuni, nașa noastră. Bună, Ioni. Și Gabi, nașul nostru. Salutare, Gabi.
Vera visează să-și deschidă o spălătorie auto și nu ratează niciun film în care joacă Dwayne Cataroy Johnson. Are o slăbiciune aparte pentru dulciuri, mai ales dacă îi le cumpără Ionuț și ar colora lumea în violet. Coase șosete doar în cele mai negre coșmaruri și dacă vrei să-i faci o surpriză făcută, de cadou o vacanță în Elveția. Da, să nu discut asta cu Miami, cu aia, cu New York, că nu. Pe tipul ăsta. Fasi este sensibilă emotiv. Consumă foarte multă apă. Nu-i place nimic cu horror în coadă și adoră să iasă la plimbare cu patru pe dasa. Ioni iubește plimbările lungi pe timp de seară. Nu am eu Martina. Are o fetiță, doi papagali, o pisică și o frică patologică. Atac nou meu topei. Pescăitul. Nu stau de ea. Deloc? Miauat. Gabi este șofer, profesionist și amator de filme. Nu. Este teribil de ambițios, echilibrat și calm. Nu-i place să se pălăcească. Este arachnofob, iar spălatul covoarelor îl face să viseze mult. Interesantă familie, da. Asta e medicația să o luați la timp, cred că nu e. Dar mie și ce-mi place să bucați, să nu sunteți deja pe râs. Asta pe mine mă bucură foarte tare. Sper să ne distrăm împreună. Sau, nu știu, nu mă bag, dar eu râd că ați văzut că râd. Eu nu înțeleg mai rău ce mi se întâmplă. De cealaltă parte, familia Moroșanu! Am niciun motive. Cel de-al treilea joc, dacă nu mă înșel, Bianca este capitan. Bună, Bianca! Bine ați revenit! Bine te-am regăsit. Te rog să ne prezici nouă restul familiei. Am venit împreună cu logodnicul meu Moro, vărul meu Ciprian, soția vărului meu Andrada și vărul logodnicului meu Cătălin. Scută cu mutul Mitric. Salutare! Cătălin! Ce? Ne-ați revenit, sper să ne distrăm. O să aveți baftă. Jucăm? Opita. Capitanii în față. Runda întâi începe. Să vedem câte variante avem. Acum nu mai vreau nimic, dar știu că sunt bune. Am făcut și un pic 8 de sunt sos cu variante. putere. Am întrebat 100 de Mănânc și eu faci curat în pot și dai pe infectarul tău din copilărie. Ce insecte Eu, ți-a Alex, am făcut? pus că a zis că vrea și a zis că ce cu Fluture. scârboșenia asta. Favorit? Păi am mâncat Nu toți pasăm? furnătorii ăia, mă. Da. Faci curat în pot și dai peste insectarul tău din copilărie. Ce insecte se află în el? Muscă. Bun. Faci curat în pot și dai peste insectarul tău din copilărie. Ce insecte se află în el? Păianjă. Da, e favorit. Bun. Faci curat în pot Fluturi, și albine. dai peste insectarul tău din copilărie. Ce insecte se află în el? Albine. Da. Trebuia albine, că când eram mic cel mai mult ne chinuiam pot și dai albine. peste insectarul tău din copilărie. Ce Sau insecte bondar se află de în el? ăla. Fluturi. Gândaci. Sau gândaci. Iată cucaracha. A, fluturi era primul. Faci curat în pot. Dai peste insectarul tău din copilărie. Ce insecte se află în el? Țânțar. Nu prea. Știu că cita e ta. Faci curat în Dar pot nu și ai dai bine peste să insectarul înțelegi. tău din copilărie. Ce insecte se află în el? Opa, te-am găsit noi aici. O bombă. Faci curat în pot și dai peste insectarul tău din copilărie. Ce insecte se află în el? Zic omidă, dar... Umidă. 79 de puncte. Gărgăriță. Să vedem, vă ascult. Lăcuște. Am înțeles? Greier. Am înțeles? Făcute. Greier. Am înțeles. Ce fiu, mă, să se feriți? Îmi place foarte mult de trei variante. Nu ar avut bani. Bianca. Faci curat în pot și dai peste insectarul tău din copilărie. Ce insecte se află în el? Greier. Să-l plimb. Să-l plimb. Să nu-l plimb așa. Să-l plimb. Așa. Să-i mănânce mâncare. Am înțeles.
Ce accepti din partea bebelușului tău, dar nu ai acceptat din partea colegului de apartament? Îl ador. Hai, Mariane, lasă-mă, nani, Marian. Câștigă această rundă familia Moroșanu. Hai, că l-o după Marian, voi spune ce avem acolo. Să legăm pe picioare. Să schimbe meciul. Pe Baby Shark, tututuru, Baby Shark, tututuru. Vă zic, nu există. Dacă ai impresia în lumea asta că există o piesă care unește oamenii și încerci să-mi spui că, nu știu ce, Cotton Eye Joe, nu știu ce, cum se numește ăla de la coreeni, că tot timpul scapă numele, cum îl cheamă, că We Are The World, că Gangnam Style, că nu există piesă care să fi ajuns în mai multe locuri. Vă zic, Baby Shark este imnul mondial de câțiva ani încoace. Nu există părinte care să nu audă Baby Shark și capul tău tot tu. Deci nu există pe lumea asta așa ceva, vă zic. Am făcut proba asta la Antol. Când am pus muzica la Antol, am pus foarte puțin treaba asta. Jumătate de public era... Au recunoscut din prima, nu că stai să intre acordul, tai mamă, nu că e fie atât de cu aia. Are 7 miliarde de vizualizări pe YouTube, dar vă zic, ajunge la 200 miliarde în 20 de minute. Este ceva, dar nu s-a mai văzut. Fima aia mijlocie, efectiv, când face, o apucă, face pe casă, atât te zici, Baby Shark și tu. Zic, nu e, și toată lumea face așa, Baby Shark, Doamne ferește. Hai să vedem mai departe. Baby Shark, Baby Shark. Să râgâie, adică, așa. Că erau... Cum să faci, domnule, așa ceva? Altceva. Să meargă în 4 labe. Să meargă în 4 labe. De copilul, da. Să ceară suseda. Să-i dea biberon. Ce mai avem acolo? Happy birthday, happy birthday. Păi după ce le-a dragostea cam asta, se întâmplă altceva? Să-l de frunte, haide, spuneți! Ce? Să-i facă baie. Niciunul n-a zis. Da. Dar interesant, coleg de cameră. O să ai râs, ești cu lacrimi, nu? O să luăm o pauză scurtă, îl lăsăm pe Marian să-și revină și revenim cu runda a treia. A început bun la care. Cum puteți chite? Ești răgușit sau ai gâtul iritat? Ia Feldistrim și... Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție și informațiile pe ambalaj. Băi, toate scumpe. Cred că și de asta crește tensiunea. Fiecare le auscultează. De aceea merg la Dr. Max să-mi iau tratamentul lunar. Ascultăm oamenii și le dăm ce vor. Prețuri Dr. Max de mici de care părinții noștri au atâta nevoie lună de lună. Așa. Dar minutoaie. Farmaciile Dr. Max. Prețuri Dr. Max de mici. Ispite culinare. Ăsta nu e pe ținut Pentru că o case. ajută să funcționeze normal, asigurând o digestie mai bună. Fiobilin O mușcate. terapia de 100 de ani. Nu știu, să intrăm. Și ce ștruc vei fi astăzi? Nu mă vede. Nu. Știți cum cei mici descoperă ce abilități au Nu. Surprise. Nu e aici, e aici. În lupta Ce ai? împotriva
Cicatridina spray sau Cicatridina unguent. Gama de produse numărul 1 în topul vânzărilor din România. Cicatridina spray în caz de leziuni chirurgicale, escare, răni sau ulcere. Cicatridina spray conține acid hialuronic, baza cicatrizării mai rapide a țesutului. Amintește-mi că capitane, sufletul nu-și schimbă vârsta, doar jucăriile. Și cum aici avem... Uneori, lumea de pe cer nu este tocmai ce visai, mai ales dacă îți place să ai multe jucării. La noi ai preț unic de 19,90 lei la plușurile din colecțiile Anima Push, Disney și Minions. Carrefour. Tu știi care este vârsta Nu-mi da cu aia, nu. Dar nu am dat cu aia, nu avem. Stai mă, ia mâna un pic. Nu asta, mă! Să văd ce e aici. Mă găiat pisica! Fiecare dintre noi poate preveni apariția infarctului miocardic. Întreabă medicul dacă ești expus. Pisica! Nu e de foc. În fiecare zi poate preveni apariția infarctului miocardic. Nu vreau să spun. Niciodată o travă ușoară. Imperiul Meiko. La ProTV. Au mai rămas 2 zile. Survivor România. Că seara de la 8 și marți seară de la 8:30. Am revenit cu runda a treia, desigur, jucăm cu familia și familia. Runda se va juca la bazăre împreună cu... Sunt acasă, de ce? Asta zic. Să jucăm așa, da? Câte variante oare? Așa, zi. Am întrebat 100 de români. Ce e mic, verde și se poate mânca? Ce mașină? O gândam. A, am băgat-o la service, l-a făcut. Da, i-am luat prima că noi, e în service. Dacă de... Jucăm, pasăm? Jucăm. Hai să jucăm. Cum adică? Da, mă, dar e frig, mă, și eu trebuie să-i fac verificare la sfârșitul lunii pe 25. N-am cum să o fac, eu de-aia am luat-o. Dar e... Ce e mic, verde și se poate mânca? Ce, mă? Îmi iau 8 milioane să-mi schimbe pragurile, că le schimb amândouă, le luăm noi. Sigur. Avem. Ce e mic, verde și se poate mânca? Mazărea. Mazărea, domne. Cuiu nu-i pe N-am celălalt. timp. De-aia am băgat-o și eu.